Într-un mic sat de la marginea orașului trăia un bătrân, singur și tăcut, care își petrecea zilele citind și privind afară pe geam. Puțini oameni din sat știau povestea lui, dar cei care o știau o numeau o poveste de iubire adevărată și de așteptare. Acum mulți ani, bătrânul și-a întâlnit iubita din tinerețe și au trăit o poveste de dragoste frumoasă, dar scurtă, pentru că circumstanțele i-au separat. După acea întâlnire, bătrânul aștepta cu nerăbdare să o reîntâlnească, dar niciodată nu a mai avut ocazia să o vadă din nou. Cu toate acestea, bătrânul nu a renunțat niciodată la speranța că își va reîntâlni iubita și a continuat să trăiască cu amintirea ei în minte. Anii au trecut și bărbatul a îmbătrânit, dar dorința de a o vedea din nou nu s-a diminuat. Într-o zi, în timp ce stătea la fereastră, bătrânul a văzut o femeie în vârstă venind spre casa lui. În momentul în care au pus ochii unul pe celălalt, bătrânul a simțit că inima lui a început să bată mai puternic. Femeia era iubita lui din tinerețe, pe care așteptase ani de zile să o reîntâlnească. Cei doi s-au îmbrățișat și au plâns, amintindu-și de momentele petrecute împreună și de iubirea pe care o simțeau unul pentru celălalt. Au petrecut ore întregi povestindu-și despre viața lor și despre experiențele pe care le-au trăit. Povestea lor de iubire adevărată și de așteptare a ajuns la final, dar pentru bătrân, reîntâlnirea cu iubita sa a fost momentul care i-a umplut inima de fericire și împlinire. O poveste care ne amintește că timpul poate trece, dar adevărata iubire nu se stinge niciodată și poate fi întotdeauna reînviată. Relatează okcin.ro.